Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest clip voi readuce la viață un micuț sistem audio de la Pleomax, model PSP 1100. Pare să fie unul de buget, dar doar de fan aș vrea să arăt cum îl putem repara. Ar trebui să fie foarte simplu. Am mai fost umblat în el și ca semn că lipsesc cele 4 șuruburi. Se vede că acest capac este de aici. Au fost tăiate și conductoarele de la ieșirea transformatorului ce duc către acest PCB. Probabil a vrut să alimenteze separat să vadă dacă funcționează. Să măsor transformatorul. O lăsăm pe ohm sau pe continuitate? Hai pe continuitate sau nu, lasă pe ohm. Avem acest cablu de alimentare la rețea și teoretic trebuie să alimenteze transformatorul de față, care e de puterea nu spune, dar pe intrare ne indică faptul că se poate alimenta la 230 de volți, 50 Hz. La ieșire, pe secundar, avem 1,5 volți, teoretic, și curent de 0,6 amperi. Mai scrie că avem și o siguranță termică F4 L33. Hai să măsurăm. Nimic, absolut nimic. Hai să desfacem plasticul acesta. Da. Da, niște cleme de prindere. Să desfacem. A fost cositorit. Da, a fost cositorit. Și ce nu-mi place că nu a pus nicio siguranță fuzibilă în primarul transformatorului. Și teoretic, conform a ce scrie pe transformator, ar trebui să existe o siguranță termică, aproape de bobinajul primarului, teoretic, vedem. Hai să măsurăm și aici, că poate e întrerupt cablul de alimentare, că s-a mai întâmplat. Fiind rezistența atât de mică, nu contează dacă ating cu ambele mâini. Da, deci măsoară doar rezistența mea. Nimic. Deci primarul este întrerupt. Da, se poate să alimentăm un curent continuu aici, folosind sursa mea de laborator la, să spunem, aproximativ 12 volți și limitez pe undeva pe la 100 de mA. Dar ca să fiu sigur, putem măsura pe ohmi. Dacă avem scurt, ne indică scurt câțiva ohmi sau chiar spre 0 ohmi. Să vedem. Un moment. Da, e bine. Punem crocodil. Nu contează dacă avem plus și minus aici, pentru că este înaintea punții redresoare. Văd că scrie și pe placă AC. Dacă vreți să știți cum funcționează o punte redresoare, redresarea curentului alternativ, am clip separat. Da, pentru test putem alimenta și în curent continuu înaintea punții redresoare. Bineînțeles că vom avea căderea de tensiune, fiind în punte acele diode redresoare, de 0,6 volți pe diodă, fiind câte 2 pe zonele respective, de 1,2 volți, chiar mai mult uneori. Pornesc sursa. Un moment. Da. Se pare că potențiometrul are și oprire, da? Avem LED roșu. Funcționează. O să dau play la o muzică, deoarece am observat că funcționează cât de cât sistemul, alimentat din sursa mea de laborator, separat. Să vin așa ca să pot să reglez din volum. Da, sistemul funcționează, dar transformatorul este defect. Asta de aici. Hai să dezlipim aceste conductoare. Hai mă, gata. Și aici. Ce fel de fludor au folosit, mă? Unde al meu, care e punctul de topire mai jos. Da, cred că a folosit fludorul, punct de topire mai mare. Să deșurubăm transformatorul de aici. Un moment. Că îmi trebuie un patent. Și acum e mai ușor.
putem ocupa doar de transformator. Acea siguranță termică, cred că este aici. Cred oarecum că am scăpat ușor. Aș putea repara transformatorul. S-a întrerupt deoarece s-a supraîncălzit transformatorul acesta. Cumva să avem spiren scurt în primar, deoarece amplificatorul de pe sistem funcționează. V-am arătat și test. Din păcate n-am un aparat să verific după ce rezolv cu acea siguranță termică de acolo, adică să o scoatem, să punem pe direct. Ar fi existat un aparat care verificai dacă avem spiren scurt, dar nu am făcut. Și uite că în cazul acesta mi-ar fi fost de folos. Bun. Am ieși. Perfect. Trebuie să nu aibă lac prea mult pe acele tole. Am mai desfăcut transformatoare de semici și a fost ușor. Să vedem și în cazul acesta. În general nu prea merită reparat, dar arăt că totuși se poate. Sau poate merită, nu știu, depinde de persoană. Am ajuns la tole. Să văd dacă pot să le scot, că sunt puțini la număr. Am reușit să desfac tolele. Mai cu greu, deoarece au avut lac pe ele. Multe i-uri au rămas încă lipite de tolele tip E. Trebuie să ajung la înfășurarea primarului. Este aici. Se pare că este lipită și aceasta cu lac. Să văd cum o desfac. Ok. Și aici. Chiar e de folos chestia asta. Gata. Am reușit să scoatem izolația asta. De avem capătul la banda asta albastră. Cred că aici? Da, aici. Ok. Cam atât, nu dezlipesc mai mult. Dacă măsor de aici și până aici, ar trebui să ne dea o anumită valoare pe multimetru. Aici e siguranța termică. Un terminal vine către conductor. Un terminal către bobină. Siguranța termică. Nu ne dă nimic. Siguranța termică e întreruptă complet. Dacă măsurăm de aici și după siguranța termică aici. Da, e bine. Din păcate v-am spus, nu pot să măsor dacă sunt spiren scurt. N-am aparat pentru așa ceva. Vedem ce scrie pe siguranța termică. Să încerc să o tai de aici. Gata. Asta e siguranța termică. Scrie pe ea L33. 130 de grade Celsius. O să dezlipesc aici. Okay. Așa de firav conductorul ăla. Cositorim. Și punem niște Kapton tape. E mai lat decât am nevoie, dar oricum o să ciopărțesc eu. O să tai. Nu, stai un pic. Vreau să fie acel conductor pe interior. Să tăiem cu cutterul excesul. Exact pe lângă pe aici. Să măsurăm acum. E clar că e bine. În regulă. Introducem la loc primarul. Acum urmează să punem tolele. Pe partea cealaltă avem un i lipit deja.
Am scos din nou tolele pentru că nu intrau cum trebuie din cauza faptului că pe ele avea acel lac. Așa că a trebuit să le curăț pe toate în parte cu alcool izopropilic, iar de data aceasta ar trebui să fie bine. Că mai avem 3 iuri. Tolele au fost puse. Rezolvăm și cu carcasa. Pentru testarea transformatorului voi folosi acest montaj cu becul în serie pe alimentarea la rețea, bineînțeles cu bec, iar în cazul în care becul rămâne aprins, înseamnă că avem probleme cu transformatorul. Dacă nu, e bine. Să vedem. 3, 2, 1. Perfect. Să măsurăm. Da, este bine. 9,3 volți. Țineți cont că e tensiunea în gol. În sarcină va scădea. Iar acum fără bec. 9,5 volți. Este bine. Să punem transformatorul înapoi. Să-l punem invers. Nu. Așa. O să mă descurc eu puțin mai greu cu acele conductoare albastre, dar e ok. Să punem tub termocontractabil dinainte, aici și aici, pentru a le acoperi pe amândouă. Cred că trebuia ăsta mare prima dată. Știu că în mod normal chiar e obligatoriu de pus siguranță fuzibilă pe primarul transformatorului. Însă oricum e o reparație provizorie și nu voi folosi boxele cu amplificatorul de față. O să vedeți într-un clip viitor că voi transforma cele două boxe, sistemul audio acesta, în boxe pasive. Să recositorim nițel. Din nou punem tuburi termocontractabile. Gata, transformatorul a fost instalat, iar acum aș vrea să vă arăt și PCB-ul. De aici îl scoatem. Să vedem ce avem. Sub acest radiator avem amplificatorul. După cum e făcută răcirea pentru el, acel radiator micuț, cred cumva că ar fi un TA2025, dar vom vedea imediat, deoarece o să scoatem radiatorul. Avem potențiometru de volum, care include și butonul de oprire și pornire a alimentării. Ideea e că acest
micuț sistem audio, nu are buton de oprire de la rețea și cred că stătea mereu în priză, stătea mereu alimentat transformatorul și cred că de asta s-a ars acea siguranță termică, cea de față. O să punem puțin fluduri proaspăt pe partea asta și până atunci o să dau drumul la stația de dezlipit cu vacuum, că durează până se încălzește. Pun fluduri proaspăt deoarece cred că cel de aici e cu temperatura de topire mai ridicată. Stai că nu e bine. Prima dată trebuie încălzită zona. Să ridic temperatura mai sus spre 350. Radiatorul a fost scos și acum să vedem ce amplificator are. Unde ai picat, mă? Radiatorul a picat aici. Văd că are pasă termoconductoare. Hai să ștergem că sunt curios. Exact ce bănuiam. Da, vedeți, e TA2025, e cu craci în sus, dar... Na. Ia să întorc invers, vedeți denumirea lui? Da, TA2025. Curățăm puțin aici, degresăm practic. Iar acum vom pune alte tipuri de radiatoare. N-am lungi, o să pun două. Așa. Ideea e că se lipește practic de integrat. Are o chestie adezivă. Nu cade, nu vă faceți griji, că am testat eu de înainte pe alte. Are și condensatoarele astea pe lângă. Hai să iau o penzetă că mai bine. Unde e lipit de acum? Gata. Și să apasă, stă destul de bine, credeți-mă că. Așa. Stă acolo în regulă. Așa. Apăsăm și pe acesta. Cam asta este. Puntea de răstoare, filtrarea. În paralel cu acest condensator electrolitic avem și unul ceramic. Condensatoarele electrolitice de pe ieșire, de cât sunt? De 470 microfarazi. Așa cum arată în datasheet. Parcă așa arată, nu? Cu cât e recomandarea mea să fie mai mari. Dacă încap în zona asta, și cred că sunt unii de aceeași dimensiune, că în timp au mai evoluat condensatoarele electrolitice, poți să iei de 1000 de microfarazi, ca să ai răspunsul în frecvență pe joase mai bun. Da, cam asta e. Să punem înapoi PCB-ul. Astea, în mod normal, trebuie izolate cumva, puse în burete pe ele, da. Oricum pe viitor o să le transformăm în boxe pasive. Pentru că aici lipsesc șuruburile, o să pun eu altele. Din păcate nu am decât două de genul acesta. Aș fi pus 4, dar nu am. Doar pentru test merg două. Unul aici, celălalt în zona asta. Suficient, stă. La final și testul pe muzică, deocamdată fără niciun reglaj de ton. Iar acum cu reglaj de ton.
se aude chiar rău. Cred că ar putea fi când voi transforma în boxe pasive pentru un sistem 2.1 care are sateliți de genul acesta. Sperăm că pot să vi arăt. Da, parcă mai țineți minte, nu? Iar sateliții aceștia nu-mi plac, deoarece au incintă acustică din plastic, iar cele din lemn sunt mai bune. Și aș putea să îmbunătățesc punând burete în interior, să căptușez pereții cu burete și poate nu s-ar mai auzi acel sunet de spart. Nu? Așa cred. Cam aici să termin acest clip. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!